Hello, hello, dragii mei, și bun găsit la Frății Află Tot. Sunt Andreea Frățilă, urmează ora știrilor mondene aici, la Metropola TV. Dezbatem cele mai fierbinți subiecte din showbiz cu Ileana Voicu-Ghinea și Florin Burescu. Hello, hello, dragii mei. Hello, hello. Măi, frumos. Ce strălucește Leana la tine, măi, pe mâini? Măi, trebuie să vă spun. Era butaforie, impresia, că pentru voi, nu pentru mine. Așa. Voiam să spun că eu am fotofobie. Da. Fotofobie, foto. Sper că s-a înțeles. Foto, da. Păi, și atâta strălucești. De nu, da, mă pot juca să mă uit la tine. Eu strălucesc. Și mai am o chestie, în dreapta mea. Da. A apărut pe mână ceva. A mai apărut o garsonieră? Da, mă, frate. Și eu am rămas singura fără garsoniera ta, unde nu ai. Acum am mobilat penthouse-ul. A, bine. Am luat penthouse-ul, acum îl mobilăm. Next level. Next level. Wow. Ce să strălucesc eu? A, străluci Florin, lăsați-l așa, e mai bine. Dar cine vorbește, că știi cine m-a motivat? Sunt rău cu fotofobia, eu sunt rău. Cine te-a motivat, Florin? Sclipirea din fața mea pe Argintiu. Motivația m-a și pe mine să-mi deschid magazinul unde să colecționez, unde să comercializează de asemenea. O, Doamne ajută, Doamne ajută să fie ca noi și noi mai ieftin de la tine. Să vă spun ce mi-a zis copilul. Pot să zic, avem timp 5 secunde ca să vă spun un pic. Am întrebat-o pe copilul meu ieri, zi, mama, ce vrei tu să fii în viață? Și mi-a zis antreprenor. Ok, antreprenor. Și să am un showroom în care să vând mașini. Și mi-a zis și firma, aia, big time. Adică, băi... Auzi, mie îmi convine că facem un barter cu ea, noi o promovăm, da, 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 mașinile. Vezi? Bravo, Doamne, ajută așa o să aibă. Mai, ca să vedeți voi viziune. Bravo. Da. Și dăm drumul știrilor mondene și începem cu Cătălin Bordea. Se spune că în viață nu le poți avea pe toate, că atunci când ai dragoste n-ai bani și când ai bani n-ai dragoste. Și dacă ne uităm la Cătălin Bordea, putem spune că din punct de vedere profesional, financiar, îi merge foarte bine. Asta înseamnă că da, din punct de vedere amoros, se lasă cu ceață în viața actorului. Se pare că soția lui a părăsit căminul conjugal și avem următoarele informații din presă. Se pare că un apropiat al celor doi a decis să vorbească despre asta. Cătălin a făcut tot ceea ce i-a stat în putere pentru a salva căsnicia. Livia voia să se despartă dinainte de plecarea la America Express, însă au decis să mai discute după întoarcerea lui Cătălin. Și-au spus că 2 luni departe unul de celălalt nu este chiar puțin, așa că poate își revin. El a fost cel care s-a opus categoric, o iubește enorm. A fost inclusiv la psiholog pentru că a încercat să rezolve anumite lucruri la el, în interiorul lui. A progresat enorm. Pe ea o adoră, o tratează extraordinar, dar pur și simplu nu au reușit să învie flacăra aia a iubirii, care în sufletul ei nu mai e la fel de puternică. Acum sunt despărțiți, iar el suferă foarte mult. O face însă discret, cu demnitate. Altă soluție oricum nu are. Ea a plecat de acasă, temporar a fost decizia ei. Nu s-au certat, nu s-au înșelat, nu există nimic de genul acesta. Măi, fulger, deși dacă mă uit așa puțin în urmă, au tot apărut speculații la un moment dat prin presă că s-au despărțit, că pleacă de acasă, însă am zis că sunt gurile rele ale oamenilor. Temă pentru, de fapt nu, răspuns la o temă pentru acasă. În general, în momentul în care în presă apare o ceva despre ceva, apoi să avem, să fim siguri că acum, în zilele noastre, undeva un pic de adevăr există. Asta, ba da, în general am zis. Da, mai ales la personajele big time. Deci cam există. Doi. Acum, Cătălin Bordea a povestit și înainte de plecarea în aventura vieții că el un dezechilibru emoțional a mai avut. El pe la psiholog a mai trecut. Cred că e greu, da, pentru o femeie. Asta n-a fost anul trecut, în timpul ăsta. Ba da, ba da. Și da, a mai stat un an după ce s-a întors. Păi... Nu, că n-ar sta, ar fi stat doar câteva luni și că de fapt povestea nu era cu sută coață albă și că s-au încertat și că s-au reîmpăcat și că s-au încercat, că înțeleg ce zic? Înțeleg. Exact ce spuneai și tu, în ultima perioadă în presă, nu prea apare așa
focul, știi, fără să se fie aprins cândva flacăra. Ideea este că, într-adevăr, au tot apărut prin presă, cum că Livia a plecat și așa mai departe, însă, sincer, așteptam o împăcare, mai ales că a fost nebunia asta în care ei au fost despărțiți câteva luni de zile, în care simți tu nevoia, mă, mi se face din nou dor de el, nu mai simt prin casă. Știi cum e cu ciorba reîncălzită? Nu mai e, nu da? Nu mai e la fel. Atunci când, eu zic acum, ce cred eu, o femeie de 41 de ani, din experiență, din ce am mai văzut de-a lungul timpului, acum nu o să fie asta lege de trecut în manualul de amor între două persoane. Dar, mă, în momentul în care decizi sau găsești resursa la tine de a decide să stai departe de omul pe care se presupune că îl iubești, în alt mod decât, domne, am plecat la serviciu în Italia, ne vedem peste jumătate de an, când ne așezăm unul fața în celălalt și zice, bă, nu mai merge între noi, hai să ne despărțim o perioadă și poți să stai până a doua zi departe de persoana aia, eu cred că ceea ce se numește după sau eventuala împăcare se numește ciorbă reîncălzită. Așa e cu ciorba, Florine? Nu e bună ciorba reîncălzită, sunt de acord, mie îmi place ciorba proaspătă. Un pic de leuștean. Leuștean, așa, verde, crud, așa, da. Știi ce îmi pare mie cel mai rău? Băi, avea niște poante de-astea memorabile, senzaționale, cu Livia. Livia m-a dus la magazinul X, nu știu, Livia, nu știu... Acum să apară cineva pe rimă, nu știu ce să zic. Da, eu cred că el suferă foarte mult din povestea asta, pentru că pe el îl văd... Bine, el are o poveste de viață grea. Exact. Nu o să vorbesc eu înainte, dacă eu cred că vrei tu să vorbești despre asta, sper să fac vreo dudă, nu o să spun mai multe. Și cumva universul lui s-a construit în jurul ei. Și am văzut și în timpul emisiunii că a avut multe momente în care a zis că a plâns în hohote de dorul ei și că abia așteaptă să întoarcă, să nu știu. Cred că o să-i fie greuț, dar cred că tot de la el a plecat. Apropo de ce spuneam mai devreme, doamna Elena Merișoreanu, bineînțeles că a fost contactată de jurnaliști și a fost întrebată despre această despărțire, bineînțeles că a spus că îi pare foarte rău pentru cei doi, însă ea crede că cumva trauma asta vine din trecut, atunci când Cătălin Bordea a fost părăsit de tatălui într-un autobuz. Și acum... Știi cum e chestia aia? Toate se trag din copilărie. Cumva, știi, noi ne agățăm de niște întâmplări din copilăria noastră și unii, ca să le vindece, simt nevoia să le retrăiască. Dar ia stați așa, că acum m-ați luat. Ia să pe Merișor, te pun Merișor. E de unde ați dedus voi? Ce treabă are părăsit un autobuz? Doamne, s-a despărțit? Sunt niște traume ale copilăriei pe care tu, în maturitatea ta, le tratezi într-un fel. Sunt oameni care simt nevoia să retrăiască anumite traume tocmai pentru a le vindeca pe cele din trecut. Ce s-a întâmplat cu el, văd o relație între el și eventual copilul lui, dar nu văd între el și Livia. Dar v-ați gândit că el, construindu-și toată viața asta în jurul Liviei, soția lui, cumva el a, acum nu știu, psihologic vorbind, știu că zic că îți construiești atunci când te simți părăsit, abandonat, simți nevoia de o mamă pe, de care să te fii și atunci îți construiești viața în jurul femeii, nu știu, zic și eu. Vorbesc prostii. Eu cred că doamna Elena Merișoreanu s-a referit la faptul că îi pare rău de el că a suferit și abandonul ăsta cândva în copilărie. Acum din nou avem această căsnicie eșuată. Dai, dar nu eu, eu explicam că... cumva din punct de vedere psihologic. Ne-am apucat acolo. Ne-am apucat de psihologie. Am auzit și eu că așa este. Se spune că... Da. Așa este, că cumva simți nevoia să retrăiești anumite traume din copilărie tocmai pentru a le vindeca. Hai, Florin, că am bine, făcut și psihologia. Bine, mă, hai, lăsați-o așa cum o fi. Mă, eu zic așa, dacă există acolo încă un pic de scrum, de cărbune încins ceva, să continue. Eu, dacă nu, lasă-mă pe fiecare pe drumul lor, că știi cum e... Cătălin e și într-o plină ascensiune în momentul de față și e foarte greu să stai lângă un om care are un boom și e chemat non-stop și e plecat și e dus când în proiectul ăla, când în celălalt. E greu să stai. Acum trebuia să fii și tu conștientă când l-ai luat că da, e nu, un astfel eu cred de personaj. Că, eu cred că, exact ce spuneai și tu, eu cred că dezechilibrul cu care a venit Cătălin din copilărie a generat... Adică așa generează, o să stea toată viața lui, săracul. Generează, până probabil se va vindeca. Hai, și generează despărțirea. Hai să vedem ce a postat Cătălin Bordea pe Instagram după ce a apărut în presă despărțirea lor. Știi de ce plouă? Solemn și trist, de parcă cerul ar ști de noi ceva. Plouă romantic, plouă aproape, ca pe vremuri când ploaia nu era o vreme rea. Deci cândva ploaia le era de bine, acum e... Da,
știi ce îmi place mie asta cu ploaia de vine ca la nunți. Nu vă supărați că e bogăție că plouă. Păi ce, Doamne iartă-mă să le mai zici, bă, le-ai nenorocit ziua, trebuie să spui și tu ceva de bine, știi? Vai, bă, e bogăție la nuntele. Hai mă, ploaia e de rău. E stare nu de... e, mă, e adevărat, dacă ești romantic... Da. Ce, Bacovia era de rău? Că tu t-a văzut! Astăzi suntem țăra. Bine de tot, literatură, psihologie, bine. Venim după bani, după evaluarea națională. Adică. Da. Ideea este că el prevestea cumva despărțirea asta, pentru că în urmă cu o săptămână a mai postat ceva pe Instagram. Să stai într-o relație cu un om care nu te iubește e ca și cum ai încerca să scrii o scrisoare cu un stilou fără cerneală. Inutil, eu... azi. Deci e clar. Deci cumva... deci să înțeleg că s-a întâmplat cum s-a întâmplat și la Dinu și la Dea. Ea dintr-o dată nu a mai fost îndrăgoșnită și gata. Mă, dar cum, nu, cum te trezești? Te culci îndrăgoșnită și te trezești a doua zi de îndrăgoșnită? Că eu nu, pe mine m-a ferit Dumnezeu. E o chestiune de timp. Eu zic că... și eu zic că la fel. Eu zic că e la un moment dat clicul ăla, bă, ce se întâmplă cu mine, nu mai simt nimic. Și clicul poartă mărimea 42 la picior, că nu înțeleg. În unele cazuri, da. Ok. Ai cantat-o romantic. Sau 41. Sau 43. Dai de unde să știi. Bine că e, depinde și cu piciorul. E. Da. Da. Și nasul. Da. Ce să zicem, mă, despre ei? Mă, eu cred, fata pur și simplu nu mai simte. Dacă nu mai simte, nu mai forța să simtă. Că da, nu o să mai simtă. Ideea este că oricum ea s-a cam retras așa și a închis toate conturile de socializare. Deci clar nu vrea să fie implicată în niciun scandal. Mondeni, eu sau cred așa că mai până departe. Acum a fost așa o tatonare. Ne împăcăm, nu ne împăcăm, ne... Da, acum da. S-a văzut că nu mai există nicio cale. Ea ce a zis, sigur bubuie presa. Hai să sistez eu tot până... Dar voi ați văzut-o cum arată, nu? Bombiță. Băi, am făcut un material la Mediaflux, la un moment dat, paparații dintr-un... Băi, nu puteam să mă scriu articolul, că eram toată pe pozele ei. Deci nu înțelegeam. Foarte frumoasă, erau frumoși împreună. Acum, na, ce să zicem, poate totuși... Hai, Cătăline, că poți. Se împacă, cine știe. Urmărim. Urmărim, vedem ce se mai întâmplă. Mergem mai departe și mergem la un nou cuplu, un nou cuplu care ne lasă cu gura deschisă, pentru că niciodată, mă rog, aproape niciodată nu postează nimic împreună. Și vorbesc despre Dorian Popa, cel care ne obișnuiește tot timpul să ne țină la curent cu tot ceea ce se întâmplă în viața lui. Însă pe Babs tot timpul o lasă așa, în umbră. De ce? Hai să vedem ce spune Babs despre toată nebunia asta, pentru că a simțit nevoia să vorbească public. Afișarea excesivă a unei relații nu aduce nimic bun. Este părerea mea, nu știu dacă este valabil pentru toată lumea. Pentru noi nu este ok. Nu ne ascundem, dar nici nu suntem non-stop împreună prin poze și filmări, fiecare cu treaba lui. Acasă e acasă. Dacă îl urmărești pe Instagram pe Dorian, o să vezi că el are temă și este doar el în poze. Și în al doilea rând, eu nu sunt așa mare fan să mă pozez. Nu e felul meu de femeie și fug, sincer. El a înțeles chestia asta și a respectat-o. Eu fac poze atunci când vreau să-mi prezint hainele sau fac dacă am chef în momentul acela. De obicei, nu prea sunt cu pozele. Și ce-i drept? Noi chiar vorbeam că ea chiar n-a mai postat absolut nimic în ultima perioadă. Ne-am minunat când am avut-o la verdict, Florin, că în sfârșit mai apare. Claudia cu o ținută. Femeia nu simte nevoia să fie în vizorul oamenilor. Păi, măi, scuză-mă, te rog. Măi, când tu trăiești în casă cu un monstru de personalitate și de vizibilitate precum este Dorian Popa, cum ar mai fi să mai vină și Babs din urmă să-și facă niște poze? Da, vezi tu că majoritatea preferă să bubuie împreună, că da, au mai mult succes. Da, dar rolul, ea vrei știe foarte bine unde e. Eu când am văzut prima dată relația, zic, am văzut-o pe fata așa cum arată, zic, e clar, l-a luat pe Popa ca să-și ridice standardul. Suflet. Ei, vreau să spun că în momentul de față ea a dat, pe lângă faptul că în toți anii de când sunt ei împreună, a dat dovadă de lucrul ăsta, prin ceea ce a spus acum și prin acțiunile ei, dă dovadă de iubire, respect și o normalitate ieșită din comun, din punctul meu de vedere. Exact, este foarte simplu. Ea este soția lui Dorian Popa, este femeia din umbră, care are grijă ca el să fie din toate punctele de vedere ok. Dar nu cred că stă foarte mult să se concentreze asupra lui. Eu cred că fiecare are activitatea lui și unde se pot îmbina activitățile se îmbină, da, unde nu. Dar nu-l calcă pe bătături în sensul ăsta. Dar nu poți să calci un om. Exact. La nivelul ăsta nu-l poți călca pe bătături, că te-a luat și te-a dus. Eu mi-aduc aminte perfect când s-a întors el dintr-un reality show
Și ea a fost foarte reținută și nu i-a răspuns la toată nebunia pe care el, mă rog, felul lui de a se manifesta că i-a fost dor de ea. Ea a fost foarte reținută, presa a interpretat altfel, dar de fapt ea pur și simplu nu simte nevoia să fie atât de publică. Dar ce înseamnă, mă, să stai bot în bot limbă? Și mai e o chestie, măi, pentru Dorian Popa, de ce are Dorian Popa succes? De ce? De ce? Pentru că el a înțeles foarte clar că Instagramul este jobul lui, este biroul lui, este locul lui de muncă. Online-ul din România este din lumea asta, este locul de muncă al lui Dorian Popa. Păi tu ții nevasta la serviciu? Sau pui pe da, birou? Corect, bravo. O mai ei! Nu. Dar ce faci cu ea la serviciu? Acolo e serviciul lui, punct. El câștigă foarte, n-are nevoie. Știi ce zic? Acum că avea și ei... Jură-te tu că ți-ar plăcea ca bărbatul tău să fie acolo în spatele camerei, să stea așa cu ochii pe tine. Nu. Păi niciodată, ia Iulia, cine are ce căuta? Au fotografii împreună, cu siguranță fac lucruri împreună, dar nu le afiș, nu le duc, te duci la birou și le iată ce am făcut eu cu nevasta mea. Și ce zic? Bă, nu, da, bravo, ce îmi place despre ei. Bă, oricum, na, sunt top. Na, Dorian e top și top va rămâne. Da. Bravo lui, ce înseamnă asta? Aia, uite, stăm să ne vedem aici. Da, ne să place, ne place, ne place. Și acum bravo, mergem la Viviana Sposub, care s-a mutat în casă nouă. Avem câteva imagini din apartamentul ei și vreau să fiți foarte atenți la detalii. Hai să vedem. M-am mutat într-un nou apartament și facem turul. Și începem cu începutul, asta e intrarea. Apropo, mi-am făcut unghiile. Le ador efectiv. Intrăm în bucătărie, este cu roz și mov, exact așa cum este chiar tot apartamentul, o să vedeți în curând. Holul cu această balerină superbă, primul dormitor care este mov. Și aici sunt eu. Iubesc să am plante în casă pentru că aduc prosperitate și abia aștept să am grijă de noii mei prieteni. Acesta este al doilea dormitor. Apartamentul nu dispune de living, dar pe mine, sincer, nu mă deranjează. Mă bucur că am foarte multe spații de depozitare. Cum vă spuneam, spații de depozitare. Dar aceasta este baia. Ador. Apartamentul e frumos. Foarte mult roz. Și unde-i George Burcea? E foarte frumos, dar n-am văzut eu. Deci ce vrei să o periuță, perete? Mă, n-am văzut eu o periuță de dinți pe chivetă. N-am văzut... Pe lavoar. Pe lavoar. N-am văzut eu o vasă ietă ca acum... N-am văzut eu papuc de bărbat, șosetă aruncată săpat, pantalon puș inestetic pe dar pat. Nu, așa ceva nu trebuie să existe într-o casă. Stai un piculeț. În ce lume trăiești? La tu acolo, la, pe, la ieșirea mine, din București. La nu există ce? Așa păi, ceva. Tu stai la atelier mai mult decât muncești, vai de capul tău. Cum, dar... Ileana, să existe așa ceva? Cum? Cum mă, păi cum? Este o fată gospodină. Și plus că acum nu mai are bărbat. Dar de unde știi că nu mai are bărbat? Păi dacă e casa pe roz, bărbatul nu acceptă roz. Deduc și eu. A dedus. A dedus. Ai stat bine la matematică tu în trecut? Nu, stau pe cromatic foarte bine. Eu te unghiuțe făcute. Ideea este că nu e singurul semnal de alarmă care ne-a deschis așa ochii, cum că ar putea să existe o despărțire la mijloc. A fost ziua ei de naștere, a împlinit 26 de ani și bineînțeles că s-a postat pe Instagram, dar doar cu mama ei. Hey. George nu există în aceste poze. Mai mult decât atât, el este plecat cu fetițele într-o tabără. Și bineînțeles că ne-a ridicat așa un semnal de alarmă. Până dar acum erau non-stop, Florin, apropo. Vai de mine, Dorian ce, cu Claudia ce niciodată. Ce surprindere ne-a luat acum că s-a despărțit Viviana de John. Era logică, după ce a convins-o să plece în America când ea era pe plin val și s-a întors de acolo cu mâța între picioare, ca să nu zic cu coada, că ei s-a întors cu tot cu mâța între picioare. Cu ce? Da? Cu mâța? Spui mie că vai de mine, să rămână pe veșnicie împreună. În veci, am fost convins că se întorc în America cu coada între picioare și așa s-au întors. Și dar nu mi se pare că împreună. Am și zis. Și eu hai cred că, că s-au nu despărțit. Vor, da, clar s-au despărțit. Nu știu unde scrie ce scriu, n-am văzut, n-am citit. Dar e clar că s-au despărțit, știa de la bun început. Eu vă zic drept, n-am văzut, n-am citit, n-am dat în bobi. Dar da, așa să fi fost motivele. Acum, Ana, când pleci cu un om la un drum lung... O relație când dă de traume de toate felurile, cum au dat ei când au plecat în America, ori rămâne pe vecie și i-ai făcut cruce și acolo rămâne până când moartea vă va despărți, ori să ce dracu, Doamne iartă-mă. Și e clar că la ei s-a dus. Era de așteptat că se duce. Nici nu... Da, i-am urmărit cât au fost în America. Hai să vedem tot. Ce? Unde s-au dus ei?
te duci tu acum în America. Bă, da, ce sucălită e viața, mă. Nu, mă, ce sucălită. Dreaptă viața. Ascultă-mă puțin că trebuie să fac o analogie. Da. Că eu astăzi sunt venită pe carte multă. Mă, când era Andreea Down din punct de vedere sentimental, el era pe Mare Val cu Viviana, nu știu. S-a ridicat Andreea, a căzut. Vezi, mă, cum e viața nedreaptă. Tot timpul, cel care imediat după o despărțire e înfloritor așa, nu, se oflește într-o secundă. Iată-mă. Cel vezi, care stă și își trăiește drama exact, și așa, își linge rănile până le vindecă, ăla când va înflori, va rămâne. Dar n-am zis noi, apropo de asta, cumva, după despărțire, că Viviana, relația, mă rog, pe care George Burgea o are cu Viviana, este relație pansament, o fi zis sau nu o fi zis? Clar, Baba zis. Vanga o fi zis? Eu de ce zic, spun, nu. Uite, și ea s-a confirmat. Băi, e ceva. Măi, este exact ca Ion da, Deliviu. Este exact ca Ion Deliviu Rebreanu de... emisiunea asta, rotundă. Dacă de Livia și de Bordea mi-a părut rău, bine, nu pot să spun că aici vai țară în sus de bucurie, dar nu mă mir, adică aici e ceva previzibil. Așa că ce să zic, Doamne ajută amândurora, fata e frumoasă, e talentată, băiatul e talentat, trebuie să dea înainte cu tupeu. Hai, și să aibă grijă de fetițe, mu, că are treabă el. Da, e, important e să fie fericiți fiecare. Dacă îi separa și nu împreună, să fie liniște și pace, cum s-ar spune. Și sănătate mult. Doamne ajută-ne! Mergem la o veste bună și anume Nicole Scherzinger a fost cerută în căsătorie pe o plajă în Hawaii. Doamne, ce imagini! Fiți atenți! Vestea cea mare vine la scurt timp după ce Nicole a încins rețelele de socializare cu o serie de fotografii în care apare în bikini. Ea s-a fotografiat pe plaja Makaha Beach într-un costum de baie cu bikini albastru cu imprimeu geometric care i-a pus în evidență silueta incredibilă. Interpreta hitmakerului Don Cha și-a arătat decolteul amplu în timp ce slipul prins pe laterale i-a pus în evidență abdomenul tonifiat. Mamă. Dar cum se face, mă, că toate bombele sunt cerute în căsătorie? Ce e anul căsătoriilor? Dar mie lipsește ceasul. Eu sunt bombă, dar n-am ceasul să fiu cerut. Păi de la ceas li se trage? De la ceas. Păi s-a venit și cu ceasul la prății când venit. Mă, dar câți ani are? Câți ani are Nicole Schwartz? 45. 35, mă scuzați. 45 are. N-ai zice never ever. Să ne ferea, adică să ne ajute Dumnezeu, că n-am ajuns acolo, dar și când am ajunge să lasă istorie. Nu. N-ai. Deci dacă intrați pe contul de Instagram al lui Nicole Scherzinger, mamă, deci asta nu e mai ca... mâncați decât salată. E mai e cealaltă, tot seamănă cu ea, actriță mai bătrână, o, fam un lapsus acum, da. La fel, să face... liniște, bă, băiatul, pe jumătate de mapamont când apare pe bloc. Doamne ajută să jucăm la nuntă, să joace găina, cocoșul, ce se joacă la ei acolo. Și pe aia să zicem noi să jucăm, că ăștia nu știe. Ăștia nu știu. Hai să mergem noi să jucăm cocoș. Da, și văd săraga cum i-ar sta la periniță ei. Hai mă, că nu. Tu cânți, eu dansez, asta mică prezintă, scoate și noi de un bănet. Nu mai mergem nicăieri. Eu prezint, intrați pe contul meu de Instagram, păi vă prezint eu nunta, Florin vă face rochia și Leana se ocupă de organizarea evenimentului. Bravo, mă, vezi că am... Momentele artistice. Da. Frății and frățiori events. Uite-mă, văd... Mamă, văd meleonara. Uite-mă, așa mă văd. Păi da, dar vezi că după aia revenim la Dorian Pop, la Bordea. Și când ai bani, ai iubire, ce te faci? Nu, asta e o preconcepție. Nu, asta este o preconcepție. Eu sunt prea bătrână, ca să mă mai complic. Deci este o preconcepție. Este vorba despre cum vezi lucrurile în viață. Mm-hmm. Trebuie să le pui pe amândouă și pe parte și pe alta și universul îți dă. Doamne ajută, bani mulți. Doamne ajută, așteptăm să vedem și noi ce roche de mireasă va avea Nicol. Bine, oricum va fi ceva senzație. Pe plajă, mai mult ca sigur. Da. Mm-hmm. Lejer, fluid, bum. Mergem și la Kourtney Kardashian, care, bineînțeles că este însărcinată cu Travis Barker. Bineînțeles că au făcut și ei un gender reveal, să vedem ce sex va avea bebelușul. Hai să vedem! V
Vestea potrivit căreia Kourtney Kardashian și soțul său urmează să aibă un copil a venit chiar de la Kourtney, care și-a surprins partenerul de viață în mijlocul unui concert al acestuia în Los Angeles, alături de trupa sa Blink-182. Kourtney a afișat în mulțime o pancartă pe care scria Travis, sunt însărcinată, o referință simpatică la videoclipul unuia dintre hiturile trupei, All the Small Things. Vestea primită la petrecerea de gender reveal, potrivit căreia cei doi urmează să aibă un băiat, a bucurat inclusiv fanii. Vedeta în vârstă de 44 de ani a postat pe contul său de Instagram, unde este urmărită de peste 200 de milioane de fani, o serie de imagini care îi arată sarcina și în care apare alături de Travis Barker. Kourtney Kardashian și soțul său în vârstă de 47 de ani au vorbit în trecut despre dorința lor de a avea copii împreună, dar și despre dificultățile pe care le-au întâmpinat în acest demers. Cei doi s-au căsătorit în mai 2022 în Italia, iar nunta lor a fost urmărită îndeaproape de camerele care documentează show-ul dedicat familiei Kardashian-Jenner. Și Neymar și Bruna Biancardi au dezvăluit sexul copilului. Cei doi îndrăgostiți au decis să facă această decizie publică. În urma imaginilor postate, fanii au putut vedea că fotbalistul este viitorul tată al unei fetițe. Acesta a fost vizibil emoționat în timpul ceremoniei de dezvăluire a sexului. Cel care a apăsat butonul de aprindere al artificiilor care au arătat sexul copilului a fost fiul fotbalistului din prima relație. Astăzi avem un invitat cu totul și cu totul special aici, în platoul Frății Află Tot. Un etalon al frumuseții, al femeii puternice, o doamnă care nu are cum să treacă vreodată fără să întoarcă mii de priviri. Inegalabila doamna Monica Tatăoiu. Nu sunt frumoasă, nu mai spuneți prostii. Da. Sunt frumoasă la minte. La tot. Da. Din cap până în picioare, cum până la ultimul o femeie de la 7 de ani că e frumoasă? Terminați cu prostiile. Nu contează vârsta, niciodată. Nu, sunt frumoasă, am învățat la școală. Pentru că eleganța nu este o metodă, nu se reflectă în modul în care arunci niște haine pe tine. Moda, hainele sunt un limbaj. Și dacă tu ești prost, te exprimi agramat. Mai pleacă și de aici. Nu, ține de educație. Ține de educație. Ce se întâmplă pe piața globală de fashion, de la ce am văzut la Met, dacă atât ai duce capul, că n-au făcut școală cum trebuie. Eu am făcut școală pe vremea lui Malița. Băi, nici deci, nu era să înceruri pe vremea. Vreau să spun că am cunoscut-o pe, de fapt am văzut-o, n-am cunoscut-o pe doamna Monica în urmă cu mulți ani. 15 ani erați în sistemul acela MLM, da? Și a venit în oraș, în Craiova, mama fiind înscrisă în acel sistem și toată lumea era să o vedem pe Monica, să o vedem. A venit așa țiplă într-un costum, o geantă scumpă, că aveați o geantă scumpă. Nu, eu n-am scumpă. Așa părea scumpă, nu mai țin minte, deci, că eram prea mică. Dacă scumperi lucruri scumpe, înseamnă că ești proastă. Și ulterior, ascultând-o pe doamna Monica la televizor, am început să umblu în SH-uri, pentru că îmi spunea că merge în străinătate. Eu atunci nu mergeam în străinătate, dar mergeam în cele din Craiova. Și mi-am luat lucruri. Țiplă, la fiecare emisiune eram schimbat. Nu mă umblam într-o singură haină datorită. Dar încă o dată vă spun. De ce mă duc în SH-ul? Nu pentru bani, că n-am probleme cu banii. În ziua de astăzi, dacă puneți... Eu nu mă uit la preț, nu mă uit la marcă. Eu când mă duc... O ating, și așa am învățat fiul meu designer, de-astea, de boxe. Și, dar el, când merge undeva, pune mâna pe lemn. Zice, mama, asta nu e lemn. Ăsta e plastic care vrea să... Deci, și nu se mai fac... M-am îmbrăcat, am fost la o emisiune de asta să-l înjur pe ăștia cu poveștile lor cu economia și mi-am luat-o, n-am mai purtat-o de 20 de ani, era în dulap, dintr-un șantung de mătase combinată cu bumbac, are 30 de ani. Mânecile scurte ca să arate mâinile mai lungi, jacheta scurtă să arate picioarele mai lungi, să nu târâi fundul. Băi, și-am pus mâna, zic, băi, ce material! Deci după 30 simți de ani fibră, îl pui pe tine și are ținută. Pui-o de asta, da? Arată, e modern.
Da, peste 2 ani de zile l-a spălat vase cu ele. Doamna Monica Tatoi, a zis foarte bine subiectul. Da, ce? Fix în direcția asta vreau să mergem și astăzi vreau să comentăm ținutele vedetelor. Vreau să le dați un verdict. Voi ce înțelegeți prin vedete? Persoane publice, să le spunem așa, nu neapărat artiști. Eu nu mai pot să mă mai lupt cu acest termen, așa că vă las deci, înțelegeți, persoanele publice sunt niște produse. Există produs mass market și există produs de high. Nu de la high. Da? Consumatorul dictează, se vinde produsul, înseamnă că consumatorul e ca produs, e ca în politică, da? Bun, hai să vedem ce hai le place la consumatorii. Eu zic că am ales ce trebuie. Acum să vedem dacă mi-a și ieșit. Mădălina Ghenea. A zis Florin au. Da. Eu tot timpul dau voie invitatului primul să-și dea cu părerea. Da, după nu, care gândește-te la următorul lucru. Femeia asta are picioare cum le plăcea. Le plăceau ăia, devenea un control la mine de la ANAF și zicea, mai venim la voi încă, că au picioarele până la... La tavan. La tavan, da? Are picioare frumoase, n-are celulită, da, e frumoasă, da? Acum, când ești tânără, îți arăți și asta și asta, bravo e și rochile. E mai grav când cele care nu mai sunt tinere vor să arate și... Exact, și... exact, nu, este elegant. Dar Mădălina Ghenea e... Mădălina Ghenea. Da? Ghenea, aia zic și eu. Ce vrei să-ți mai spun eu de Mădălina Ghenea? Uite-te, și geanta aia mică. De fiecare dată când vreți să vă inspirați, că voi de fapt copiați, dar eu zic mai drăguț, când vreți să vă inspirați de la astfel de personalități, țineți cont să aveți și corpul lor, să aveți și înălțimea lor, să aveți tot acolo la purtător. Mie mi-a plăcut enorm. Poziția asta cu picioarele noi. Păi se grăbea să ajungă la toaletă. Nu se face. Deci, încă o dată. Da. Când ești undeva pe soclu, fiecare, cea mai mică, cel mai mic detaliu contează. Așa este. Caz de la etajul 10. Dacă ești la etajul 1 și mai stai așa, da, caz de la etajul 1, nu te lovești. Dar n-ai voie. Asta trebuie să înțelegeți. Exact. Da. Nu se face. Nu se stă așa. Bun. Hai să vedem mai departe Victoria Beckham. Ia să vedem. Asta e de cântat. De cântat și acum s-a apucat și ea de modă. Mie îmi place linia ei de modă. Da. Este. E da? Tipică. Doar că are o problemă ca să poată să vândă în condițiile în care economia mondială se duce în cap, trebuie să renunțe la calitatea materialelor. Și eu am urmărit-o și pe ea și pe fiica lui Trump. Mm-hmm. Da? Eu merg în fiecare an în America. Când acum 8-9 ani de zile era o calitate modelele, dar design o calitate design, dar... și a scăzut calitatea. Deci sunt din ce în ce mai mult cârpe. Vorbeam un pic mai devreme. Ce cere piața ei? Probabil au un target, o vânzare anuală și cred că își dorește foarte mult să... De altfel dispare brandul. Dispare brandul. Nu, dar e frumos. Problema este că dacă materialul cam trage, uite-te și tu. Deci nu cade ca lumea. Pentru că nu are fibră în totalitate naturală. Exact. Asta este problema. Dacă o faci dintr-un material bun, poți să n-aibă nicio șmechereală la model și arată așa. Da. Dacă e materialul prost, e cârpă. Arată cârpă. O rochie care cu siguranță depășește 1000 de euro, dar cu toate acestea nu are like-ul nostru, da? Nu ne place. Nu. Prost e cine dă, nu cine cere. Da, corect. Florin? Mai mie îmi place. Nu sunt fanul acestor ochelari de sudură. Nu-i simt integrați corect în această ținută, dar nu pot să spun nici că e rău. E ok, îmi place. Ochelarii, da, ochelarii de sudură, da, exact. Nu, da, apropo de tatuaje. Uite-te cum e tatuat băiatul ăsta. Și eu le-am spus la urmă, tatuajele este ca și asta de unghii, da? Vara nu porți roșu, portocaliu, albastru, pentru că porți culori vii și intră în contradicție. Gândiți, te tatuezi în tinerețe și la bătrânețe, la 50 de ani, când o să cadă pieile, că nu o să-ți bagi hialuronic până la peste tot, da? Imaginați-vă cum o să arate aceste piei peste 20 de ani.
Răuț. Asta se la mână. Mâna îmbătrânește prima. Și acum diferența între acum 10 ani și ce. Uite cum arată tatuajul pe mână. Deci, atenție, cei care vă tatuați, foarte mișto arată, da? Da. Când îmbătrâniți, o să arătați ca niște... Există acelea de le pui cu apă, știți cum? Nu, le porți acum frumos, după aia l-ai dat jos. Am vorbit cu o doamnă care se ocupă de scoaterea tatuajului în Olanda și mi-a spus că este și dureros și nu foarte iese. Dureros. Și nu iese. Da. Mergem mai departe, hai să vedem dacă ne place Kim Kardashian. Vă plac Kardashian cele doamna tatuiu? Avem un punct comun, amândouă avem psoriazis. Ok. De asta, vezi că își se acoperă. Mm-hmm. E cererea și oferta. Viața liberă, asta pe care nu o înțelege domnul Ciolacu. Dacă se cere, mie nu... Vedeți, ea e dintr-o minoritate. Are chestia aia cu... Formele sau... Cu formele, da? Formele ele, puse, oricum da, nu, și ele. Nu numai puse. Așa e și conformație. Fetele din America Centrală, care au puțin sânge latinos, arată super mișto, și ca și suedezele, arată super mișto în tinerețe și la bătrânețe, trebuie să începi Photoshop. Decupajul. Da, nu. Chestia asta, să-ți arăți formele, în sfârșit, da, sunt unii Pentru ce te îmbraci așa? Pentru tine? Bărbați. Pentru bărbați. Dacă bărbatul cere. Ne place ținuta lui Kim Kardashian? Mie nu îmi place. Nu. Florin? Dacă mi-ar veni fimiu cu una din de asta acasă... Din punct de vedere cromatic e ok. Din punct de vedere al materialelor, eu nu înțeleg de ce combina această licra cu blănurile acele artificiale. În primul rând că suntem în toiul verii. Pleacă cu veverița direct pusă la burtă, cu raconul, cu ce e bine acolo. Că e sus și nu e mai jos. Asta spun, adică plasticul ăla oricum se încinge pe tine. Când mai iei și... Eu aici nu înțeleg, asocierea asta de... Uite, blana asta, de aici se vede. Într-o fotografie că e blană din aia făcută la Păi Kim. Nu, că altfel o moară pe stradă. Aia spun, adică ăștia, nu, cu planeta. Nu e ok. Nu, are o firmă de blugi. Are. Am doi de la ea. Eu care am 67 de ani, dar ăia sunt... Ăsta e ca și cum aș vorbi în rap. Da? În muzică, da? Din câte știu eu, este o prezentare a unei o colecție a unui brand foarte mare. Da? Cu L și cu V, ați înțeles voi. Și aia trebuie să supraviețuiască, să vândă la chinezi și la... Păi se vede acolo în spate, da. Da. Îi dăm un ok-iș lui Kim? Nu. Cine sunt eu să-i dau lui Kim? Dar dacă ar veni, că asta voia să spuneți mai devreme, dacă ar veni fiul dumneavoastră cu o domnișoară așa mai voluptoasă... Dacă ar veni cu una de îmbrăcat așa, ea spune că îl dezmoștenesc. Bine! Hai să mergem și la vedetele noastre. Dar nu vine, și avem Adelina Pestrițu. Ia să vedem dacă ne place îmbrăcată în... într-o ținută lejeră de vară, să-i spunem, surprinsă de paparazzi Media Flux. Foarte mișto, deci, uite-te, bun simț. Față de Kim Kardashian. Deci, domnule, eu detest gențile firmate. Mm-hmm. Da, nici mie nu-mi plac. Deci, Nu doar gențile, ci hainele și tot. Nu, stai o secundă. Tu trebuie să mă plătești pe bine că-ți plimbi firma. Da. Păi să fac reclamă. Să dau o groază de bani. Să plimb firma ta. Asta e dar este elegant. Deci nu elegantă. Este cu bun corectă. Simț. Da? Corectă, da. Și este pentru vară. Vezi, vara. Trebuie, că numai, câți ani are doamna? 30 și un pic. Da? Da. Eu zic că are mai 35, mult. Spre 40. Nu, până în 35 are pe strict. Până în 35? Eu zic că deci, da. Nu, 36. Deci, uitați. Deci, nu mai trebuie să vină puțin peste umăr, să nu se vadă că aici îmbătrânește pielea, da? Șlapii ăia, mie nu-mi place moda asta, dar arată bine. Arată bine. Șlapii ăia arată bine. Sunt de la Hermès. Da, nu, gândește-te să umbli în șlapi, deci, asta e după COVID, da? Să umbli în șlapi și face plac, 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 plac. Și chiar fac, au talpa plac, lungă, da? Să văd. Deci, groaznic. Deci dispare acea urmă de feminitate care a mai rămas după globalizare. Oricum, după COVID-ul ăsta a dispărut toată feminitatea din lume. Nu se mai poartă rochii. Nu se mai poartă rochii, toată lumea în tenis și în jeans. Florin? Mie îmi place foarte mult Adelina Pestrițu și de această dată dă dovadă de bun simț, de eleganță, de civilizație.
să nu uităm că pe Instagram își poate pune poalele în cap între ghilimele, dar a mers pe stradă să rezolve ceva probleme, deși are valori pe ea, mie mi se pare o ținută foarte decentă. Apreciez faptul că, uite, nu folosește make-up în exces și optă pentru o pereche de ochelari. Chestia cu asta nu e bună. Nu, nu, dar pe Estri nu e foarte finuță din punctul ăsta de vedere. Da. Da, de la mine are bravo, cu felicitări. Nu, nu, și nu, e cu bun simț și neașteptat pentru vedetă în România. Da, hai să vedem ce spuneți despre Bianca Drăgușanu. Ia să vede. E printre personalitățile showbiz-ului. Vă rog frumos, nu jigniți Dexul. Vă rog eu frumos, nu jigniți Dexul. Da? Deci, mergeam cu Mădălin Voicu la niște emisiuni și asta era la alt canal de televiziune. Și eu și Mădălin asta făceam. Dom'le, cine este? Ce a făcut ea la viața ei? Din ce își plătește taxele și impozitele? Că eu cu d-astea. Nu. Acum, eu nu vreau să iau apărarea nici ei. Mie îmi place Bianca Drăgușanu. Nu neapărat fizic, discutăm așa. Dar mie îmi place. Este genul de persoană pe care firmele din România, SRL-urile, se bat ca imagine. Femeia vinde foarte mult. În momentul în care eu i-am dat o rochie, eu fac rochie, da? I-am dat o rochie Bianca Drăgușanu, eu am asigurat cel puțin 20 de vânzări în minutul următor. Deci, de asta, la ultima evaluare națională, 47% n-au luat 5. Cu asta se ocupă femeia. Vinde, derupe tot. Da. Este imagine la așa, cazino, țară, la bijuterii, așa, la... Uitați-vă, eu în momentul cum erau celelalte, cum era Mădălina Ghea, bun? Deci, ea probabil că vinde exact brandul românesc. Da. Puțină sclipici, puțin sclipici, puțină dalea, puțină... Plus partea de... Eu cu moralitatea mă... Deci, nu. Da. Dar nu, și cum să umbli cu de-alea? Uite. Și mie îmi plac astea. Mie mi se pare că e din două zone total diferite. Topul, crop topul acela pe care îl vedem, este un crop top pentru sacouri. Se vede după nasturi, se vede după croială, se vede după orice altceva. Merge cu o fustă, să fie avut o fustă creion pe ea, cu un sacou scurt, mergea impecabil. Partea de jos e zona de sport. Dacă le combin, nu ies bine. Geanta n-are nicio treabă cu văd care două genți. Și crucea la chestia asta, crucea la când îți arăți stâțele și astea, pieile, nu prea merge crucea cu piele de... Mie mi se pare că nu le-a combinat bine partea de sus cu partea de jos. Nu, dar gândiți-vă, asta apropo de nunțile astea pe care le dați la televizor. În biserică te duci acoperită, că dacă te duci la Sfântul Petru, te pune să te învelești, da? Să-ți arăți toate cheile în fața popilor. Vă invit la următoarele două probe de rochii de mireasă. Femei care lucrează, una în primărie, una, să vedeți ce rochii. Tot complet transparent. În biserică. Păi probabil merge, că dacă e în rochie de mireasă, merge și la biserică. Mă gândesc, n-am întrebat-o. Dacă o primește popa, e și la popi. Să fie primit. Dar asta spun, asta se poartă, ce să le facem? Nu. Și eu am avut rochia de mireasă super făcută de mine, da? Dar când am intrat în biserică, mi-am pus un bolerou, mi-am acoperit așa și fără 70, mă duci la biserică. Da. Respectați ce este în acea instituție. Nu, mama a zis că nu-mi plătește nunta. Bun, hai să mergem mai departe și avem Adriana Bahmuțeanu, surprinsă și ea de paparații Media Flux. La o plimbare lejeră de vară, să-i spunem, în compania iubitului, viitorul soț, cred că va fi cât de curând. Tot vrei să-i căsătoriți pe ăștia, ca să formă să-i divorța. Dar s-au căsătorit. S-au căsătorit, așa. S-au căsătorit, dar la nuntă. Da? Nu, dar uite-te. Deci nu are 70.000 de volane, de dealea. Ea, Adriana, e puțin mai plinuță, așa. Și atunci, când ești... Asta e conformația. Așa te-a făcut Dumnezeu, nicio problemă. Trebuie să adaptezi ținutele la conformația corpului. Și e
Foarte e bine. E, da, e bine. Da. Geanta, cu geanta nu-mi place astea, geanțile. Ce da, geanta știi ce? Nu, nu, știi ce? Geanta, ce are geanta, care e problema genții? Chestia e că se vede negru ăla și zici că este făcută din piele sintetică pe vapor în China. Poate să fie, că sunt și branduri care scot în evident, dar oribil, pentru că în momentul, e ca și când ai o caricatură și tragi cu creonul negru să se vadă forma. Asta e singura chestie. Și nu-mi place tocul la pantofi. Nu știu, se poartă acum, știu că se poartă. Eu revin, uite, a făcut o, cum să zic, a tras un semnal de alarmă la începutul emisiunii doamna Monica și mie mi-a plăcut foarte mult. Atenție mare, uitați-vă la discrepanța între manicură, pedicură și rochie. Are unghiile făcute corai. Coraiul cu rozul acesta în beci nu va merge. Nu poți să le pup. Merge coraiul cu fucsia. Cu fucsia, dar asta e un roz, un exact, pic de roz. Exact, ăsta un... e rozul care se poartă acum în vara asta. Mi-am deci luat și eu vreo chestii. Dar nu merge coraiul cu... E, atunci... e prea dulce. Coraiul e... Nu ne duce bine. Atât, eu aici aș schimba, Andrei, ce să zic, îmi place Adriana, e ok, eu... Eu cu bărbații am probleme. Uite cum i-am îmbrăcat. Ce s-a întâmplat? Deci, încă o dată. Deci, chestia asta, bărbații noștri, nu. Chestia asta cu pantalonii ăștia, bărbații noștri nu mai sunt înalți. Am observat eu la ultimul eveniment. Hai să vedem un bărbat frumos de ăsta, Arian. Deci, la vara nu porți de ăștia. Porți un in, un șantung, da? O lungime o gabardină, da? Da, nu. Deci chestiile astea, genul ăla puțin franțuzesc, italienesc din sud. Nu, mamă, cu de-astea, cu pantalonii ăștia și îți coboară fundul. Că nu sunt alți. Și momentul în care poartă ține... Nu, ideea e următoarea. Un pantalon de in care vine deasupra gleznei să-ți ridice fundul. Că nu sunt înalți! Și atunci, bărbații la noi nu știu să se îmbrace. Scuze-mă. Din păcate, da. Așa este. Subscriu, doamna Totoi, așa este. Însă și ce aș vrea să vă întreb, ce ne recomandați să purtăm noi, femeile, ca să fim cât mai feminine și mai frumoase vara asta? Care este trendul dumneavoastră preferat Eu purtam când eram în tinere, când eram tânără, purtam rochii și am o colecție de rochii. Nu se poartă în vara asta, am fost în Franța, nu se mai poartă rochii. Se poartă o variantă masculinizată. Dar știți cum e și cu masculinizatul ăsta? Că dacă tu ai feminitatea, sunt foarte multe femei, uite, de exemplu frății aici, are o feminitate născută. Ea să masculinizeze o ținută, nu poate. Cum te-aș îmbrăca eu pe tine? Te-aș îmbrăca într-un pantalon care, nu, care are pense, nu de stamulat. Deci nu ăla... Nu pană, un pantalon larg, da? Da. Cu niște pense, nu cu elastic în talie. Niciodată. Nu, ca să nu zici că te-ai scurat de dimineață și ai nimerit până în studio, da? Fără să-ți bei cafeaua. Cu buzunare care să dea o senzația de lejeritate, cu un top sau cu o cămașă. Da, depinde de da? Da. Dar poți să porți cu layers, să ai un top. Eu, de exemplu, mi-am pus topul ăsta și peste ăsta mi-am pus o cămașă. Nu neapărat un sacou, că o să vină căldurile. Clar. Și, deci, ăsta e trendul. Puțin masculinizat, adică, bă, suntem egali cu voi, ce naiba, da? Dar lejer și nu piele. Și nu genți din rafie, genți din tricotaje. Păi le mă ușor că au aceeași garderobă și iarna și vara săracele, le ia pe toate acolo. Ce nu, asta, deci o chestie de... Și șlapi, dacă ai niște degețele puțin mai cremburștite, da? Nu ți le arăți. Aia zici. Ca și bărbatul, ține-le acolo, ascunse că da, sunt bine văzute. Nici seara ar sub clapul. Acolo, doamna eu am picioarele reci, lăsați acoperit. Doamna Tatoiu, o plăcere să vă avem are aici bine. În platoul nostru. Vă mai așteptăm cu drag, pentru că ne-a plăcut foarte tare energia dacă pe care o aveți. Dacă nu mă moară aștia,
Vă mulțumesc tare mult că ați fost astăzi alături de noi și vă mai așteptăm cu drag. Florin, îți mulțumesc și ție. Vă mulțumesc și vouă că ați fost alături de noi și nu uitați că vă dau întâlnire și vinerea viitoare începând cu ora 22. Până atunci vă așteptăm pe Facebook și Instagram. Andreea Frățilă, Florin Burescu și Monica, doamna Monica Tatoiu este acolo pe rețelele de socializare Metropola TV oficial. Vă pupăcesc, un weekend minunat să aveți.